Salutare fraților, bine v-am găsit la un episod de pe canalul meu de YouTube. De această dată, frate, o să filmăm Minecraft seria lumea lui Dennis și v-aș ruga să apăsați un like dacă mai vreți în continuare episoade. Băi, al 5-a oră care pornesc episodul, pentru că nu mi-e odată intro, nu mai am vocea de YouTuber care o aveam înainte, de vorbeam foarte repede și chestii din astea. Bă, văd că au venit niște proști din aia și vor să ne batem, nu știu ce vor ei de la mine. Haide, frate, să terminăm odată seria asta. Tot am stat atâta pe gânduri, bă, să mai joc, să nu mă mai joc. E bine, frate, am zis, bă, hai să reîncep seria. Dacă prinde pe YouTube și o să văd că am vizionările alea dinainte, cel puțin 20 de video. Deci aveam, bă, mai mult de 20 de vizionări pe videoclip și era foarte bine. Și aveam o grămadă de oameni noi care intrau și se uitau la clipuri. Și vreau să văd dacă mai am aceeași susținere dinainte pe clipurile astea din seria lui Dennis. Dacă nu am aceeași susținere, cred că o să termin cât mai repede seria, ca să nu ziceți așa, că încep de serie și nu mai termin. Și da, dacă este să mai prindă pe YouTube și să vă placă, o să încercăm să facem în fiecare zi câteva lucruri noi. Ei bine, astăzi poate vă întrebați ce fac eu cu blocurile astea, am câteva blocuri. Ei bine, frate, dorința mea de foarte mult timp, cred că mai știți care este, să fac un lighthouse. O casă din aia, cum îi zice, nu mai știu cum îi spune, o să las o poză pe ecran dacă nu uit, dar nu cred că uit. Înțelegeți la ce mă refer, la cu roșu și cu alb. E bine, frate, hai să vă prezint un pic ce am mai făcut eu. N-am mai făcut foarte multe lucruri, dar am mai făcut așa un pic off camera. Nu știu dacă astea le-am filmat când le-am făcut. Bă, mie îmi plac oarecum, dar parcă nu arată cine știe ce. Sunt cam enervante, nu prea arată bine. Trebuie să mă ocup de ele, să fac din alea. Bă, zici că sunt nume de oameni, vedeți acolo? Zici că erau nume. Sunt din alea automate care se pornesc când este seara. Astea stau toată ziua aprinse și nu prea arată așa bine. Adică arată bine, dar ar fi tare dacă aș face și chestia asta. Bă, cred că știți de asta, că l-am făcut într-un video, casa asta, locul ăsta de prins pești. Și haide repede să mergem să ne culcăm, pentru că deja este seară. Am vrut să încep aici intro, că era seară și vreau să văd, să vedeți aici ce luminos e. Hai să în timp ce merg acasă, hai să vă prezint ce am mai făcut. Deci aici, după cum vedeți, este aceeași de asta de abonați, acvariul ăla care e acolo de 10.000 de ani. Insula, după cum vedeți, am luat dirt-ul și încă mai am o grămadă de luat. Am luat dirt-ul și am pus, uite ce-și dă la damage singur. Am pus stone brick din ăsta. Bă, văd că nu mai am carne de absolut deloc. Hai să vedem. Bă, mă enervează vulpea asta, că stai mereu aici, iurea. Enchant, ăsta, locul ăsta de enchant, care arată foarte bine și mie îmi place cum arată. Ce mai era pe aici? Asta de villager, care nu mi-a ieșit, nici nu știu cum să o fac. O lăsăm așa, că așa o las, că nu m-a chinuit să o fac degeaba. Uite asta de pâini de aici, ferma asta automată de weed. Hai să mergem să uit cum se zice. La un moment dat o să pun o pauză, pentru că eu sunt în pauza din 3 ore cum ar veni și am, cum zice, cum se numea ora aia, mă? Am logică și să văd dacă o fac. Dacă nu o fac, refac video, adică o să fac după o oră, pentru că ora viitoare am sportul și noi nu facem sport online. Și bă, înainte să vă mai prezint restul lucrurilor, hai să spunem abonații, frate, bă, deja am început să vorbesc ca un moldovean. Dinu Hemeniuc este unul dintre abonați. Îi mulțumesc foarte mult. L-am văzut pe un clip cu Human Fall Flat. Și copilul minune avea un nume mai lung. Copilul scriem, hai copilul așa. Avea un nume foarte lung și faza era că numele minune era legat numele lui la lung. Și n-am cum să leg aici, că trebuie să despart, să pun și pe jos. Și după cum vedeți am făcut aici o schimbare. Sau nu? Bă da, l-am pus pe Vlad aici în locul lui Sebi, la abonații care erau cei mai cum îi zice, cei mai activi, să zicem, de pe canal. Sebi nu era unul dintre cei mai activi, dar era acolo, a mai venit la câteva like. Bă, să nu mă omoare, ăsta ești bun. Nu ne mai am nici cu PvP-ul. Nici unde e ăla. Sper să nu se audă tare controllerul, că m-am uitat la câteva videoclipuri și am văzut că se aude cam tare. Bă, întâi să mergem să ne bate cu ăla, hai să luăm un pic de carne. Că bă,
Uite, am 4 bucăți, 6, cam mai am și acolo, 7, 8, nimic. Bă, hai, tot timp căutăm alea, hai să luăm asta și să punem carnea. Trebuie să... Mamă, dar eu sunt și prost, frate, eu după ce în viața mă mai și arunc ca prostul pe aici. Uite, am carne din asta, măgar. Stai că aveam eu un chest care aruncam prostii. Uite, mai am aici 2 bucăți de carne. Cum ar fi să spawneze la în casă și să-mi dea one shot și să mă omoare. 2 bucăți, dar nu, hai, ne lăsăm așa. Bă, dar nu știu de ce scade cât de repede viața, bă. Îmi scade prea repede ăsta, bara asta de hunger. Mâncăm așa și nu prea mai am ce să... Ba, dar mai am 2 chestii care trebuie să vi le arăt. Ferma asta de animale, care n-am mai continuat-o, n-am mai făcut nimic. Bă, nu știu de ce este măgarul ăsta, nu mă întrebați. Măgarul ăsta stă mereu aici, nu se mișcă. Cred că s-a împrietenit cu panda ăsta de aici, care nici ăsta nu mi-a mai făcut nimic. Vacile astea care sunt aici de când am făcut ultimul videoclip și dacă mă credeți, eu nici nu mai știu la ce videoclip sunt, care e numărul episodului. Mina asta care am lăsat aici și am mai săpat foarte puțin în ea de când m-a ajutat Max, că singur nu pot să sap până jos de tot. Dacă mă mai ajută vreun prieten sau ceva. Deci nimic special, aceeași de asta. Frumos, elegant, aici trebuie să pun niște sticlă, că eu ca prostul era să cad în video trecut. Că eu aseară am mai vrut să mai filmez o dată, nu știu dacă v-am zis. Și nu mi-a ieșit video, mă, că era seară, eram obosit și nu mi-a ieșit video. Și l-am mai refilmat azi și era să cad aici azi. Mai înainte, că am făcut intro de vreo 5 ori și am filmat de vreo 5 ori, frate, că nu-mi găsesc sabia, frate. Nu înțeleg de ce nu-mi găsesc sabia, bă, băieți. Aveam o sabie de diamant încercată, nu știu ce se întâmplă cu ea. E printr-un chest, mi-a furat-o Max, cine știe ce s-a întâmplat. Aici intrarea asta care am făcut-o eu frumoasă, cât timp Max făcea ăsta de zombie. Cum îi zice? Uite ce caută ăsta aici. Asta e zombie mic. Vedeți aici firma de XP, aici trebuie să umblu eu un pic, să dau ăsta scara mai în spate ca să nu mai stau agățat de scară de fiecare dată când așa. Și cam atât. Astăzi vreau să vă arăt exact, nu o să fac toată ferma de... Nu o să fac tot lighthouse-ul pentru că n-am cum să fac pe episod, n-am materialele necesare. Nu am cât îmi trebuie. Am ce-mi trebuie, dar n-am cât trebuie. Am, uite, am aproape un stack de lână albă și 43 lână roșie. Am stat foarte mult să caut, plus că mai aveam prin casă, trebuie să mai colorez niște de la lână. Și aseară pe episodul la care am vrut să-l fac, făcusem un pic din lighthouse, dar acum azi dimineața am zis, bă, hai să le fac, adică azi dimineața, acum la 11 sau câte ceasul, de 12. Am zis, bă, hai să, cum îi zice, să sparg ăsta și să-l mai refac ca să am ce filma pe episod, să nu iasă episodul scurt și cam atât fine faza. Hai că pun un pic pauză să văd dacă a intrat profesorul la oră, sper să nu fi intrat ca să mai stau aici de vorbă cu voi să filmez asta în timp să pun și eu măcar pe la 2 să fie videoclipul pus, că trebuie să-l și post, să-l și editez, așa. Revin imediat, băieți. Frate, n-a intrat profesoara, nu știu, aveam o profesoară nouă care... Deci primul semestru am avut cu profesoară, acum profesoara aia e în ceva concediu, nu știu ce face, am înțeles că tot nu stă cum ar veni degeaba sau în ceva vacanță, tot are treabă cu ora ei, cu logica, numai că nu știu ce se întâmplă la Barna, nu mă interesează pe mine și ne-a adus o profesoară nouă, dar n-am intrat nici ora trecută, nici săptămâna trecută, nici săptămâna asta văd că n-a intrat la oră. E și 5, hai că mai intru eu pe la și 10 sau când termin videoclip mai intru o dată să văd dacă e la oră, dacă nu e pași și pus, frate, n-am să fac. Hai frate să începem aici să facem asta, deci dacă nu înțelegeți de ce mi-a pus eu asta, e ca să îmi dau seama exact cam cât să construiesc din el. Și poate mult o să vi se pară ciudat, bă, de ce e fix, cum ar fi, de ce am fix, nu știu, atâtea blocuri care trebuie puse aici, pentru că v-am zis, aseară, mai înainte am venit și am spart aici ce am făcut aseară și am refăcut cum ar veni ca să, vreau să le fac pentru video, ca să se mai vadă ceva pe video. O să, e clar că eu de pe net, că eu nu știu să fac așa ceva,
singur, adică să mă gândesc că la așa ceva nici vorba. Trebuie să umplem asta așa frumos. Eu nu înțelegeam aseară exact ce trebuie să fac și puneam o grămadă de pauze la video ca să înțelegeți și voi. Și nu era un lucru greu de făcut. Era foarte simplu ce aveam de făcut și eu nu știam, eram prost. Eu puneam 100 de pauze, stați un pic să mă uit să revăd. O să fac aici cât știu și după aia să mă uit un pic să văd exact și cealaltă parte și cam ăsta o să fie videoclipul. Văd că n-am cât trebuie, boss. Ba da. Bă, dar stai că eu am pus 3 aici. Așa, mă. Îi punea câte 3, ești nebun? Hai să vedem ce dă ăsta. Am 30 ceva de parcă de emeralde de când am fost atunci cu Max la lansat-ul ăla. Nu știu dacă știți. Bă, ce e ăsta? N-am mai văzut niciodată așa ceva. Nu știu, nu mă joc eu suficient Minecraft din ăsta nou. Trebuie să mă obișnuiesc. Și vreau să mai zic o chestie, bă frate, prin vară cred că o să bubui pe YouTube. Adică o să bubui aici pe canalul pe YouTube, adică o să devin popular sau ceva. O să începem o serie de Minecraft. De ce zic? Co-op sau cop, cum se zice? Eu știu co-op sau cop, mă rog, știți voi știți engleză mai bine, băieți. O să fim, cred că 7 pe serie, sper să fim 7 pe serie, dacă se poate. O să fiu eu, sau mai bine nu zic cine o să fie, o zic, și poate mulți vă întrebați, bă, dar de ce nu faci acum seria și termin foarte frumos, încep de acum, o să uite lumea. Pentru că, de exemplu, uite, Max are școală online, nu are școală fizică și nu poate. Cine? Sebi are examenul că el e în clasa 8-a. Vasi nu-i merge să-și instaleze Minecraft-ul. Și super complicat și n-am timp să fac atât de multe lucruri. Bă, dar stai că aici mie mai trebuie. Hai să fac aici rapid ce trebuie. Cum îi zice? Nu-i merge să-și instaleze Minecraft-ul. Cu o mică... Poate o să vină și vărul meu pe serie și o să mă ajute și el cu fratele lui și o să fim 9 pe serie sau o să fim mult mai mulți frate și o să fie foarte interesant. Așa cu mulți. Bă, dar îmi lipsește. Dar stai un pic că mie nu-mi lipsea ieri. Deci aici era perfect pus. Eu n-am mai făcut nimic. Mă, n-am pus egal sau ce am făcut aici? Deci eu l-am spart, l-am făcut bine aseară. Azi dimineața am venit și l-am spart și văd că nu e bine cum l-am făcut. Deci mai lipsește una și nu trebuia să lipsească, mă rog. Aici trebuie să punem așa lemnul. Asta e cum ar veni intrarea, știi? Și acolo e ușa cum ar veni. Bam, bam, bam. Deci eu și mă gândeam, frate, că bă, poate doamna asta de ce vine mereu să zic la tine, de logică, mă gândeam, bă, poate i-au invitat pe ăștia la un curs, a făcut un curs diferit, adică eu mă gândeam că e pe contul profesoara asta, care o să facă ore pe contul profesoarei acesteia, care a venit nou, care a fost la noi și încă o să fie dat din semestru de anul viitor, de clasa 10-a, că eu sunt clasa 9 și... Nu, frate, văd că cam și mulți colegi, suntem, cred că, jumătate de clasă care suntem la oră, deci doar jumătate de clasă, restul de jumătate nu sunt, asta înseamnă că nu facem ora, practic, dacă nu sunt ei, nu sunt nici eu, ești nebun, dispar și eu din peisaj, că n-are rost să fiu acolo. Și nici ăsta nu înțeleg de ce nu mai am stone, că știu că trebuia și stone, eu aveam stone o grămadă, la un moment dat, nu știu ce se întâmplă, frate. E super ciudat ce se întâmplă. Bă, episodul ăsta cam atât o să fie. O să mă uit eu să văd dacă pot să pun un pic de lână pe acolo ca să nu... Să vedeți și voi că construiesc ceva videoclipul ăsta și că nu stau degeaba. O să merg repede după lemn din ăla neprelucrat. O să prelucrăm și... Nu o să prelucrăm pentru că nu avem nevoie de prelucrat. Și cam atât, uite, bucata asta. Perfect. Cred că am băgat-o prin chest sau ceva de genul ăsta. Uite, frate, hai să vă arăt. Eu am o grămadă de chesturi și eu mă mir de ce nu mai găsesc sabia, bă, frate. Uite ce am prin chesturile astea. Am 20 ceva de emeralde printr-un chest.
prin alt chest de în altă parte, prin pădure am nu știu ce diamante, prin casă am numai prostii și fix la mine în casă n-am ce-mi trebuie, frate, și mă mir de ce nu mai găsesc sabia de diamant. Că sunt prost și o bag prin toate locurile și nu mai găsesc de asta. Bă, ăsta să iau și cum zice, piatra aia în timp, așa, știi? Să fim cu timpul aici. Nu cred că e prin chesturile astea, n-are cum. N-are cum să fie prin chesturile astea, că eu n-am umblat pe aici, prin chesturi. Nu, e jos, clar. A, uite, bă, uite stone. Nu, nu, ăsta e infeste de viermi în el, ce are, mă? Bă, da, să mă rog dacă mai este ceva cu chesturile astea, bă, am făcut camera asta degeaba, bă, că pun toate lucrurile la grămadă. Uite, două stone-uri din astea. Da, atât, pauză. Mai mult de atât nu mai, nu? What the fuck, bă, dar avem o grămadă, bă. Ce ai? Jocul e nebunit? Bă, aveam o grămadă astea de stone. Știu că băgasem printr-un chest, dar nu văd că nu e chestul. Ok, fraților, o să revin când o să prăjesc și lemn piatra asta ca să fac stone și revin, frate, că nu mai pot, frate, că bă, nu înțeleg, bă, unde îmi dispar lucruri, bă, zici că intră cineva pe artă și îmi fură lucrurile, bă. Revin imediat după ce se prăjesc asta și îmi fac materialele necesare pentru următoarea construcție de la Lighthouse, revin. Ok, fraților, am revenit, am făcut cât am reușit, bă, că durează o grămadă, plus că n-am mult, trebuie să iau și căul, că nu mai am căul, frate, nu înțeleg unde mi sunt toate lucrurile, căul, aveam o grămadă, mă rog. O să fac off-camera căul și chestii din astea, materialele necesare ca să reușesc să fac. Mă, dar ce are să nea, că a murit. Invizibil, bă, dar nu, bă, dar asta cum le vine, mă, mereu și mă încurcă pe mine, mă. Bine intenționat mereu aici. Hai să vă arăt exact ce trebuie să fac. Nu pot să fac exact acum pe video tot, pentru că nu am materiale necesare, v-am zis. O să fac un pic acum cât mai reușesc, cât mai mă țin materialele astea pe care le am. O secundă. Văd că pot să mai fac și două blocuri așa. Următorul lucru care trebuie să-l facem este să punem, uite așa, blocuri, așa, bloc, nu, stai, bloc, așa, bloc, bam, bloc, stai, bă, că nu pot, bloc, și acum nu mai pot urca, mă. Freaking bam, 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 bam. Cam atât am reușit să fac acum pe video. N-am materialele necesare, încă nu pot să construiesc cu lână, că dacă era de construit cu lână, vă zic eu că făceam mai mult pe episodul ăsta. Dar încă trebuie să construiesc o parte din bază și multe alte lucruri. Bă, momentan zici că arată ca un fel de castel, zici, adică așa pare construcția. Plus că nu pot să fac pe video tot, că ar dura o oră și mai mult, cred că de o oră, că trebuie să fac și mecanismul ăla sus acolo, vă dați seama. Și o să mă pun să caut și, cum se numește, mă, minereul ăla? Netherite sau ceva de genul ăsta, habar n-am. Nu m-am jucat mult Minecraft nou și habar n-am cum e, nu Minecraft nou, Minecraft pe Xbox și nu știu exact care sunt toate chestiile astea noi din Minecraft. Trebuie să mă acomodez și să mă învăț așa un pic cu el, cu Minecraft-ul ăsta. Și da, trebuie să fac și podul. L-aș face pe video, dar nu mai am lemn. Sau mai am câteva bucăți de lemn, dar trebuie să facem slab-uri și multe chestii din astea. Și trebuie să-mi găsesc o idee. Bă, construcție inutilă, cea mai inutilă construcție de aici mi se pare asta, acvariul ăsta de aici care putea să fie pus prin altă parte, că e prea încărcat acolo. Aici nu știu ce aș putea să mai fac, îmi dați voi idei în comentarii, că am nevoie de ideile voastre ca să continui seria cât mai mult. Bă, oare... Oh my god, uite cât e aici. Ești nebun? Hai să punem aici repede. O să umplem, nu știu cât are video-ul. Cred că încheiem de acum video, că cred că are deja vreo 2 ore. 2 ore. Vreo 20 de minute cred că are. Bă,
vă mulțumesc mult pentru atenția acordată, sper să vă placă videoul și sper să înțelegeți Lighthouse-ul ăla în caz de nu știți engleză. E turn din ăla, mă, de aproape de apă sau ceva de genul ăsta, nici eu nu știu exact cum e, care luminează noaptea. O să vă las, faceți o poză pe ecran în locul ăla, în partea care am zis din videoclip. Sper să înțelegeți ce prost sunt și sar ca prostul și rupă ăsta. Eu am fost Denis, cel care strică tot și v-aș ruga să apăsați un like. Ne revedem la episodul viitor. Pa, pa!